Gata. Salut! Facem un nou video, sunt aici împreună cu Patrick. Bine v-am găsit la un nou episod. Sunt aici împreună cu Patrick. Da. Zi bună! Bună! Și e și Eric aici. Nu uitați-l. Stai aici cu noi. Zi și tu bună! Zi și tu bună! Zi bună! Și Patrick face niște activități pentru că s-a Da, dar nu plictisit de la grădii sau ceva, o fac eu din mintea mea. și a făcut un avion. Un avion. Ne arăți avionul? Uitați-l aici avionul. Ei sunt aripile strâmbe, dar cam atât am reușit să fac. L-a făcut singur el. L-am și desenat. Și acum... Uitați ce e pe aripi. Și acum face genul un fluturaș. O combinație. Apropiate, mami. Una lângă alta și nu jos. Trebuia în centru. Păi sunt în centru. Păi nu e în centru, uite-te că sunt în partea de jos a foii. Hai, mai pune 2-3 bolinuțe, una lângă alta. Cum adică una lângă alta? Una lângă alta. Lipite? Da. Ce faci acolo, Patrick? Un? Aici pun? Da. Cam atât de apropiată trebuie. Da. Fie stau în picioare momentan. Ce faci acolo? Bine. Un? Ce e asta? Ce Fluturaș. Fluturaș? Da. Hai, mai pui? Că am vrut să mă pictez. Stai că până aici un pic. Da, stai jos, pui, să nu cazi. Oh, da. Și tu, zi și tu. A zis bună și Erica. Zi, oh, îți mănânci bună? E bună? Gustoasă? Da. Zi. Tu ce făceai înainte, mami? Ce anume? O fluturaș. Da, Nu știu. așa făceam și noi când eram copii. Mai pui? Am băgat mâna fix în floarea aia. N-are nimic. Hai, îți aduc Ce un n-are șervețel nimic? umed. Te ștergi. Hai că se potrivește cu pielea mea. Se vede doar tripici pe piele. Capuciorul. Înainte, bum, bum, bum. Poftiți, vă rog. Mi-am dat pe bluză. Haide. Ce e bluza ta? Ia zi. Dă-mi șervețelul. Zi la video aici bluza ta. Nu e cumpărată sau ceva. Pur și simplu, eu mi-a făcut-o mami, mi-a pictat-o, dar nu cu acoarele sau cu ceva, cu acoarele speciale de bluză. Hai, mai pune acolo, vezi să nu-ți bagi iar cotul. Opa. Hai, și acum le amesteci? Faci Mai pun fluturașul? una, că aveți 3. Hai, mai pune una. Și pun una mai de asta, mai Care vrei tu? lipiciu. Ia uite, griul ăsta. Tu l-ai folosit odată și ai făcut un auriu cu o persoană într-un balcon, într-un borcan. Am zis balcon în loc de borcan. Hai, punem acolo ultima. Opa. Și acum? Și acum o să încercăm să închidem facem? foaia, nu? Da. Deci primul pas a fost să îndoim foaia. Așa, în două. Al doilea pas e să punem pe mijloc culorile. Trebuia să fie fix una lângă alta, dar nu e nicio problemă și așa. Mergem și așa? Și al treilea... Ia uite-l, mami! Al treilea pas, închidem foaia. Așa. Și acum întins culorile încolo. Întinzi încolo, tragi cu degetul. Uite așa. Deci, nu știu. Pac, pac. Și ce se pac. întind? Și ele se întind, uite-le. Că le și vezi. Vezi? Ca un fluture gen? Ca un fluture. Asta e... Nu, cu două mâini, mami. Lasă aia, te rog. Aici sunt fișele lui Patrick. Că era drăguț dacă ți-ai făcut curat înainte. Să-ți strângi fișele. Uite ce. Unde e rămas? Hmm? Nu sunt albastru. Uite-l aici. M-am băgat ăsta. N-are nimic. Strângi fișele de acolo, te rog. Ca să se vadă cum trebuie. Stați un pic. să Are strâng toate eu fișele de grădii de... Nu așa, mama. De ce nu? A, le-ai rezolvat, da? Le-ai de la o parte. Le iei și le strângi după aia frumos, da? Da. Acum Ia. să le pun înapoi. Și acum întinde cu două mâini și întinzi așa. Ții foaia și întinzi. Întinzi. Așa, Mă, ușor. dar ce vorbește și Erica. Ușor. Ușor. Zice ce Ușor, ai mama. salut, ok? Nu, cu un deget, uite. Așa, uite. Și ai întins. Pac, pac,
Pac, pac, pac. Hai, întinde tu acolo și hai să vedem ce a ieșit. După aia? Da. S-a Cred că întins? merge frumos. Da, nu mai merge. Ia să vedem ce experiment. Ia, deschide foaia. Am vrut să văd dacă mai merge într-o parte măcar. Deschide foaia. Super! Și asta... Asta e desenul nostru. Asta e capul, uite aici. Vreau să arăt Acolo e capul. capul. Da. Super! Eu nu mai trebuie acum să fac cu careu, ca știi de ce, mami? Că eu deja am aici capul. Bravo! Super! Știi ce am observat? Că n-am aripi mici. Da, nu uite-te treci un pic. așa. Măcar sclipiciu. Uite sclipiciu aici. Da. Vezi? Și uite, aici mai e sclipici. Cea mai tare parte din fluturașul ăsta mi se pare asta, că e un pic de verde aici și cu albastru. Și asta cu griul. Super! S-a mai amestecat un pic de Zicem pa? nemică. Stai să vă mai prezint avionul un pic. Hai. Deci, uitați cum se face. Deci, stai să iau o foaie goală de aici, ca să nu se caze gura. Ce? Începe bebe să plângă, hai! Restul? Cred. Și ai Vreau să deja, vorbesc cu cineva cu el. ai deja 7 minute. Aproape. Păi și scrie. Da, mami, de obicei scrie câtă baterie am pe cameră. Da, chiar, Da. scrie. Stai să stați să... Asta ne-a zis tati azi, am aflat. Da, nu știam eu de mult. Iubitul, Deci, îți las camera aici. prima dată faceți așa, Așa. o Hai. îndoiță, îi face așa, aceea n-are Pune importanță tot pe masă, că o dacă să e, fie mai ușor. trebuie să fie lipit aici. N-are importanță, doar că are un pic importanță că ți iese botul un pic mai în față și altul mai în spate. Așa. Pasul 2. Pasul 2. Deci, faceți pe ce parte, hai că vă arăt aici. Așa. Faceți așa, luați unul de ăsta așa și luați unul de ăsta, îl puneți aici, Așa. așa, aici faceți așa și stai să văd aici cum era. Hai. Dă-i așa cu mâna. Ca să se facă dungile. Pasul 3. Stați un pic să dau și eu aici să lipească. Așa. Așa, Pasul 3. da? Acum aici, uitați cum facem. Punem aici așa și la fel, lipim gen. E bine. Nu contează. Așa. Și acum Și acum stai să Ultimul vă pas. care fața. facem are Pile. Stai că eu nu mai știu să fac aripile în primul rând. uite așa. Da. Da. Te sun eu într-un minut. Da. Stai un pic că mami vorbea la telefon. Hai că trebuie să-l sun pe tati înapoi. Mama, au trecut deja 8 minute.